Salutare, salutare, sunt Mădălin, iar în video review-ul de astăzi am deosebită plăcere să vă prezint notebook-ul Asus N751GK, destinat în speță categoriei multimedia, dar care poate rula la nivel mediu aproape orice joc și asta grație plăcii video GTX 850M de la Nvidia. Designul întregii serii N este simplu și foarte elegant. Partea superioară a carcasei este realizată din aluminiu filat, ce oferă finisaje cu pattern concentric. Aspectul acestuia este atât futurist, cât și distinctiv față de alte modele, având o grosime de maximum 31 de mm. Ecranul de 17,3 inci este de tip IPS cu unghiuri de vizualizare de 178 de grade, suportă o rezoluție Full HD și are o suprafață de tip anti-glare ce elimină reflexiile nedorite. Tehnologia Splendid, proprietară Asus, detectează automat aplicațiile video și optimizează calitatea imaginilor prin corecția ale culorilor, luminozității, dar și a contrastului. Tastatura Chiclet este iluminată, foarte comodă și practică, aducând laptopului un aspect de produs premium. Dar haideți să lăsăm detaliile legate de design la o parte și să vedem împreună cum se prezintă notebook-ul Asus N751GK din punct de vedere hardware. Sub carcasă găsim procesorul Intel i7-4710HQ, un veritabil quad-core ce rulează la o frecvență de 2,5 GHz și poate atinge până la 3,5 GHz în modul turbo. Placa video GTX 850M cu 4 GB memorie GDDR5, ce îi asigură performanțe ridicate în materie de multimedia și jocuri, o memorie RAM de 8 GB și un hard disk de 1 TB la 7200 rotații pe minut. Grație suportului dual hard disk, mai puteți monta încă o unitate de stocare, de preferință un SSD. Pe partea de conectivitate, Asus N751GK dispune de o placă de rețea de tip Gigabit, o placă de rețea wireless cu suport pentru standardul AC și nu în ultimul rând un modul Bluetooth 4.0. Asus N751GK mai dispune de 4 porturi USB 3.0, un port HDMI, un mini display port, un combo jack de 3,5 mm pentru căști și microfon, cititor de carduri pentru SD și MMC, o cameră HD 720p, tot aici aflându-se și microfonul încorporat. Bateria acestuia este de tip litiu-ion cu 6 celule, capabilă să-i ofere o autonomie de peste 4 ore. Sunetul redat este unul excepțional grație sistemului Audio Max Audio, dar și tehnologiei speciale dedicate Asus Sonic Master Premium cu tehnologia Ice Power de la Bang & Olufsen. În pachetul produsului nostru se află și un subwoofer extern de la Sonic Master cu o putere de 11W. Eu am să mă opresc aici și am să vă las în compania screenshot-urilor ce reflectă rezultatele testelor date pe Asus N751GK. În concluzie, modelul N751GK de la Asus este un notebook excepțional, cu o configurație foarte puternică, dedicată special pentru pasionații de multimedia, dar care poate face față cu brio chiar și în gaming de nivel mediu. Aici se termină review-ul notebook-ului Asus N751GK, pe care îl găsiți și în site-ul PC Garage, accesând link-ul din descriere.